Ritmuri diferite. Mișcări exacte. Sunete electro. Frații Ciobu, roboții talentați de la Ungheni. Oh. Frații Ciobu! E extraordinar! Semifinaliștii proiectului Moldova are talent! Din nou în picioare! Fraților, să știți, fraților, să știți că noi, după culise, nu am pierdut timpul în zadar și am învățat și noi un truc. Hai. Să-l înscenăm. Deci, e simplu. Luăm 2 gume de mestecat. Deci învățăm lecția, da? Fiți atenți! Вы смотрите, скажете, если мы делаем это хорошо. Смотри. Și... Ha! Mircea Marcu are talent, dar nu mai are 2 dinți. Aplauze pentru Mircea Marcu!
Mulțumesc, mulțumesc mult! Mulțumesc! Stimați juriu, cine vrea să vorbească? Cine poate să înceapă? Băieți, uitându-mă la voi, mă bucur că acest pământ are talent. Moldova este foarte talentată. Bravo! Domnul Mihai, vreți să spuneți că deja vă plac stilurile astea moderne care le plac tinerilor, beatbox, electro? Cele talentate mi-au plăcut întotdeauna, Adriane. Aplauze, deci pentru cei de acasă, să știți că și domnul Mihai îi place electro, dance, da? Tania, tu cea care explorezi internetul în fiecare zi și sunt sigură că ai mai văzut Dar asta. tu de unde știi ce fac eu în fiecare zi, Adrian? Păi tu asta spui la concerte de audiție. Serios? Da, eu asta am văzut pe internet. Ai tu memoria... Așa, așa, așa. O să spun despre copiii ăștia frumoși. Că mi-ați plăcut la fel... Nu, mai mult mi-ați plăcut acum decât data trecută. Data trecută mi-ați plăcut așa, astăzi mi-ați plăcut așa de mult. V-ați îmbrăcat frumos, ați dansat extraordinar, simbioza asta voastră. Și eram curioasă, numărul de data asta l-ați pregătit tot singur sau cu cineva? Ну, мы так, как объяснить, и сами, и помогали нам. Aha, foarte bine. Mie mi-a plăcut absolut. Artiști și sunteți demni de scena mare, adică eu întotdeauna aș vedea așa un număr în marele concerte de la noi. Este complet numărul vostru, frumos, bine pus la punct. Vă felicit pentru asta. Mulțumim, mulțumim, Tatiana. Nicu, despre acești doi frați de aur de la Ungheni, ce poți să spui? Ceea ce mi-am dat seama că atunci am avut o alegere corectă, le-am dat o șansă mare și ceea ce pot să spun că acești doi frați au un talent nelimitat pentru că ceea ce au arătat atunci a fost frumos, exact cum a spus și Tania, azi au arătat mai sus, sper să vă vedem încă mai sus. Succes, bravo băieți! Aplauze că dată pentru frații Ciobu! Orașul Ungheni! Hey. Ungeți bine încheieturile, reîncărcați bateriile și nu uitați și de roboții mobili din buzunarele dumneavoastră. Ei ar putea să vă ajute să expediați mesaje în susținerea fraților Ciobu. Trimiteți prin SMS 1101 la 78303 imediat după start vot. Baftă băieți, frații Ciobu! Hei!